5 blocuri noi vor fi construite de Primăria Râmnicu-Vâlcea în Ostroveni pentru râmnicenii care au solicitat o locuință socială. Consiliul Local Râmnicu-Vâlcea a aprobat în ședința extraordinară de astăzi studiul de fezabilitate și lista indicatorilor tehnico-economici pentru această investiție. În cele 5 blocuri vor fi amenajate 120 de unități locative, apartamente cu una sau două camere, în care pot locui până la 260 de oameni. Costurile estimate ale investiției ajung la 5 milioane de euro fără TVA, lucrările urmând a fi realizate cu bani de la Ministerul Dezvoltării Regionale. Raport și proiect de hotărâre privind aprobarea noilor indicatori tehnico-economici ai obiectivului de investiții, amenajare locuințe sociale zona Ostroven, conform de deviz general varianta 1, revizuit, și devizele generale revizuite ale cheltuielilor de la bugetul local și de la bugetul de stat. Raportul Comisiei de Specialitate, Comisia numărul 1. Comisia numărul 2. Comisia numărul 4. Numărul necesar de voturi pentru adoptarea hotărârii 12. Discuții? Mulțumesc. Cine este pentru? Avem 5 blocuri locuințe sociale care se fac lângă fostul cămin de bătrâni din Ostroveni. Avem și contractul de finanțare semnat 360 de miliarde. Se dat Ministerul Dezvoltării de 100% se vor face. Sunt multe cereri, multe solicitări pentru locuințe sociale? Da, sunt cazuri foarte delicate în care au divorțat. Sunt cazuri de situații de urgență care nu știu, cele mai multe sunt cu divorțele. Au divorțat și rămâne mama cu copii în stradă. Ce se face? Trebuie să le asigure o locuință provizorie. Astea sunt locuințe de urgență, în care unul stă un an, stă 2 ani de zile, stă 3 ani de zile, până când își face rost sau până când își permite să-și închirieze un apartament sau poate să-și construiască o căsuță sau să se mute în altă parte. În prezent se lucrează și pentru amenajarea de locuințe pentru râmnicenii cu o situație socială și materială deosebită în fostul internat al Liceului Tehnologic Ferdinand I. La parterul clădirii va fi deschis și un centru de permanență pentru persoanele care nu au probleme medicale de urgență, astfel încât râmnicenii care locuiesc în această zonă să nu mai ia cu asalt spitalul județean. Lucrăm la fostul internat al Liceului Ferdinand, acolo unde erau copiii, oamenii, străzi, au fost mutați, elevii au fost plasați la alte internate din municipiu. Clădirea a intrat pe o renovare totală, se va introduce apă, erau cu toaletele pe hol, dacă știți. Acolo sunt pe parter, să câte 22, dacă nu știu, de camere, care au o suprafață 24,5 metri pătrați. Se fac stil garsonieră, cu o mică bucătărie, baie, toaletă și camera propriu-zisă, cu parchet, cu grese, foarte, foarte faină. Jos am lăsat 4 camere, un spațiu mare, un spațiu care are jur de 100 metri pătrați și cu parte din hol, unde se va face un centru de primire pentru situații de urgență. O să vedem fiind un cartier foarte mare, are nevoie și de un centru care să funcționeze 24 de ore. Eu am un centru de permanență, da, așa, în care se fac intervențiile de prim ajutor. Eu am făcut acest lucru, m-am obligat să amenajez spațiul și dotările, tot ceea ce trebuie, iar Consiliul Județean va fi cel care, în colaborare cu președintele Consiliului Județean, am făcut acest lucru, se va ocupa ca acest spațiu să fie, să fie medici. Lucrările pentru amenajarea de locuințe sociale lângă Liceul Ferdinand sunt într-o stare avansată, iar primii beneficiari se vor putea muta în aproximativ o lună. Tot aici vor fi mutați și râmnicenii care au primit locuințe sociale la internatul Liceului Sanitar. Lucrările sunt avansate, sper că luna viitoare deja vom putea începe prima repartizare, dar repartizările se fac pentru cei care au fost cazați în acel capit, pentru cazurile de urgență și vreau să-i mut, și cu această ocazie mai anunț oficial, pe cei de la internatul Liceului Sanitar. Toți cei de acolo vor fi evacuați, iar clădirea internatului Liceului Sanitar va fi redată învățământului. Acolo vor fi evacuat totul, modernizat și vor fi făcute săli de clasă, 5-6 săli de clasă, câte vor ieși, dar așa fel încât să nu amestecăm elevii cu oamenii care, cu muncitorii sau cu cei care locuiesc provizor. E un lucru foarte bun, lucru pe care l-am dorit de foarte mult timp. Uitați-l, acest an se înfăptuiește și sper că și cei de la Sanitar vor fi extra de încântați să audă că vor avea încă 6 săli de clasă.
cod galben de ninsori în județul Vâlcea. Atenționarea emisă de Administrația Națională de Meteorologie este valabilă până miercuri 23 ianuarie, ora 10. Sunt prognozate ninsori moderate cantitativ și depunerea unui nou strat de zăpadă, precum și intensificări temporare ale vântului și formarea de polei. Având în vedere fenomenele meteo prognozate, instituția prefectului solicită primăriilor din întreg județul să dispună măsuri pentru dezăpezirea drumurilor de interes public local și îndepărtarea țurțurilor de pe clădiri care pot reprezenta un pericol pentru cetățeni și pentru autovehiculele parcate. De asemenea, aleșilor locali li se solicită să intervină pentru eliminarea sau reducerea riscului de deces prin hipotermie pentru persoane fără adăpost, copii și bătrâni singuri. Crește numărul cazurilor de viroze respiratorii și pneumonii. Datele oficiale arată că peste 1400 de vâlceni au mers la doctor doar săptămâna trecută din cauza acestor probleme de sănătate. Printre cei mai expuși îmbolnăviri au fost și sunt copiii, cele mai multe cazuri de viroze respiratorii fiind raportate în acest sezon rece în rândul copiilor cu vârste cuprinse între 5 și 14 ani. Până în prezent în Vâlcea au fost raportate și 4 cazuri de gripă sezonieră, printre pacienți numărându-se persoane cu vârsta cuprinsă între 15 și 49 de ani. S-au înregistrat IACRS-uri un număr de 1161 de cazuri, din care au fost internate 19. Grupa care a fost cea mai afectată a fost grupa de 5-14 ani, unde s-au înregistrat 322 de cazuri cu un caz internat. În ceea ce privesc pneumoniile, tot săptămâna trecută au fost înregistrate 254 de cazuri, dintre care 21 internate. Cea mai afectată grupă de vârstă a fost 15-49 de ani. S-au înregistrat 81 de cazuri cu unul internat. Pentru a preveni răspândirea infecțiilor respiratorii și a gripei la nivelul spitalelor din județ, s-au dispus măsuri de limitare a accesului vizitatorilor. În secțiile cu risc crescut. Este vorba de secțiile de neonatologie, secția ATI, pediatrie, chirurgie. Pentru a ține boala departe, medicii recomandă și folosirea de măști și spălarea frecventă a mâinilor cu apă și săpun. De asemenea, cei care nu prezintă simptome ale gripei se pot vaccina și în această perioadă, la medicii de familie din județul Vâlcea fiind disponibile în momentul de față 600 de doze de vaccin. Se fie respectate precauțiunile universale, spălatul pe mâini, mască, dacă este nevoie, dacă sunt răciți sau pentru a nu transmite sau pentru a nu prelua ceva din mediu. Cei care vor să se vaccineze mai pot să meargă la medicii de familie? După cum arată statistica noastră, mai există în teritoriu vreo 600 de doze de vaccin, însă trebuie să se adreseze pacienții medicilor de familie la care sunt înscriși să vadă dacă mai există la nivelul cabinetului vaccin. Dacă nu, trebuie să-și procure din rețeaua farmaceutică. De la debutul sezonului rece și până în prezent, Direcția de Sănătate Publică Vâlcea a distribuit medicilor de familie și spitalelor din județ aproximativ 42.000 de doze de vaccin antigripal. O bătrână bolnavă de Alzheimer, salvată de pe stradă de polițiștii locali. Octogenara a dispărut de acasă în seara zilei de 16 ianuarie și a fost găsită de un echipaj din cadrul serviciului supraveghere fluidizare trafic. Prin intermediul dispeceratului poliției locale a primăriei Râmnicu-Vâlcea, s-a primit o sesizare cu privire la dispariția unei persoane în vârstă de la domiciliu care suferea de o boală incurabilă, respectiv Alzheimer. Având în vedere că în municipiu aveam mai multe echipaje de poliție, iar în zona unde fusese semnalată dispariția era inclusiv echipajul de intervenție din cadrul serviciului de fluidizare, trafic, intervenție și monitorizare, echipajul respectiv s-a deplasat în zonă și la scurt timp a reușit să identifice o persoană care corespundea semnalmentelor transmise prin cadrul dispeceratului poliției locale. Persoana în cauză a fost condusă către mașina de serviciu, nu a putut să ofere decât informații cu privire la numele acesteia. Era foarte dezorientată. Pentru a-i afla adresa, polițiștii au luat legătura cu fiica bătrânei. Ulterior, femeia a fost predată în siguranță familiei.
Un fotograf stabilit la Râmnicu-Vâlcea le reamintește în fiecare zi românilor cât de frumoasă este țara în care s-au născut. Cătălin Vezețiu a străbătut România în lung și în lat, uneori cu cortul în spate, pentru a surprinde imaginea perfectă. A uitat că are nevoie de cârje pentru a se deplasa și s-a aventurat chiar și în zone muntoase, mai greu accesibile, dar de o frumusețe care îți staie respirația. Cele mai multe dintre imagini au ajuns pe blogul România Mea, Cătălin Vezețiu, și au bucurat sufletul și ochii conaționalilor aflați în străinătate. Am reușit să ajung până aici! Stați acasă, să nu veniți! Cătălin Vezețiu este originar din Ploiești, dar s-a mutat în Râmnicu-Vâlcea după ce și-a întâlnit marea dragoste. Liliana a jucat și joacă un rol esențial în viața lui Cătălin, în ciuda problemelor de sănătate pe care le are la rândui. Liliana a fost cea care l-a încurajat și l-a ajutat să-și îndeplinească visul, dăruindu-i primul aparat profesionist. Primele fotografii au fost realizate la Cascada Lotrișor și au fost un dezastru, pentru că Vezețiu nu știa cum să folosească aparatul. Nu fotografiam, nu eram fotograf, nu aveam nicio treabă cu fotografia. Urmăream, în schimb, online. Urmăream alți fotografi din România, iar soția mea a văzut așa cum mi se scurg ochii la fotografiile lor și în 2014 mi-a făcut cadou un aparat foto. Primul? Da. Primul aparat. Și foarte încântați, hai să mergem să fotografiem, ne-am dus la Cascada Lotrișor. Și bineînțeles că neștiind nimic despre fotografie, absolut nimic, nici măcar să fac setările aparatului, am tras pe automat și au ieșit niște... Haideți să vă arăt una, să vedeți cât de... Adică zona arsă, da. Și partea asta în umbră, fără detalii, fără timp de expunere lung, adică un dezastru, pur și simplu un dezastru. Și așa, ca și o comparație, să vă arăt și ultima fotografie. Ultima fotografie făcută, acum de curând, a fost în Slovenia, ca să vedeți o diferență. Cam asta este evoluția mea în cei 4 ani de fotografie, 4 ani și puțin. Am zis să iau un aparat profesionist. Acum, modelul la care l-am luat atunci nu este de... Pentru ce a fost un model foarte bun, a fost un model de începător cât să învețe, că de la modelul ăla a trecut la altele mult mai bune, și dar asta în timp și a stat foarte mult să învețe. Deci nu și să, adică n-a luat-o că trebuie să-mi iasă pozele, nu, vedea că face pozele, arată că face, nu știu ce, citea să vadă de unde, ce, cu aparatul în mână, și atunci înveți. Așa le înveți, încet, încet ajung să le... Practica a fost... Da. M-a ajutat mai mult decât teoria. Și teoria. Fără teorie nu se poate. Prietenii ce au spus când au văzut că mergeți pe munte și, nu știu, căutați astfel de imagini? Aici, la Vâlcea, nu prea am prieteni. Adică prietenii mei de la Vâlcea sunt, de fapt, prietenii ei care au devenit și ai mei. Și m-au cunoscut. Dar prietenii mei de acasă, de la Ploiești, nu s-au mirat, pentru că ei mă știu un om activ de când sunt. Adică nu... N-a fost nimic spectaculos pentru ei. Pentru ei a fost un pic ciudată pasiunea asta mea, pentru că nu știau că cochetez cu fotografia. M-au descoperit și ei în timp, așa, adică m-au urmărit și mi-au urmărit, de fapt, evoluția. Dar și familia la fel. Într-un an, Cătălin realizează și câte 20.000 de cadre. Printre cele mai dragi fotografii se numără cele realizate la fundătura Ponorului în Munții Șureanu. Cătălin Vezețiu a avut până acum 2 expoziții, dar munca sa este apreciată în mediul online, în special pe blogul România Mea, Cătălin Vezețiu, care este urmărit de foarte mulți români plecați peste hotare. Dar cred că cel mai impresionant moment a fost când... Am primit un mesaj de la o doamnă din satul Znamâna, plecată din România de mulți, mulți ani, care a văzut pe pagina mea de fotografie, pe România Mea, minus Cătălin Vezetiu, da, a văzut o poză cu mama ei. Eu pur și simplu umblam prin cătunul ăla uitat de lume, este un cătun uitat de lume acolo,
nici asfalt nu au, nici mai, un sfert din sat mai este populat. Și m-am întâlnit pe drum prin pădure, m-am întâlnit cu o bătrână și am intrat în vorbă cu dumneaei, povestea că venea de la biserică, de la Runcu, singură prin pădure, era... Și i-am cerut voie să-i fac o poză, am publicat poza cu dumneaei pe pagina mea de fotografie și întâmplarea a făcut ca fiica ei să vadă fotografia. A fost atât de bucuroasă și atât de încântată de revederea mamei ei. Mi-a scris un mesaj foarte frumos și apoi, imediat după, au venit și alte mesaje de la frații ei. De fapt, erau 8 frați. Toți plecați în străinătate, fiecare în câte o țară. Nu știu dacă sunt 2 în această țară. Da. Iar unul dintre ei nu-și mai văzuse mama de mulți ani de zile. Să știți că cele mai multe persoane care îmi urmăresc fotografiile pe România mea sunt români plecați în străinătate, care îmi trimit mesaje bucuroși că au redescoperă locurile copilăriei sau că văd locuri de care le este dor, pe care nu le-au mai văzut de ani de zile. Dar cum a venit ideea aceasta a înființării blogului? Tot soția, da. Deci soția este în genul pozitor, omul cu... Da, este... care m-a influențat viața... Din multe puncte de vedere, din toate punctele de vedere, da. La un moment dat strânsesem foarte multe fotografii, câteva mii de poze și m-a întrebat ce de gând să faci cu ele. Și spun, nu știu, pur și simplu le păstrez, sunt pozele mele și le păstrez. Și zic, fă ceva cu ele, nu le ține doar pentru tine, că uite, unele sunt foarte reușite. Alege câteva și fă ceva cu ele, să vadă și alții, nu doar tu. Asta e o lecție pe care ea o oferă zilnic, nu numai mie, și multor oameni din jurul ei. Te învață să dăruiești. Asta m-a învățat pe mine la momentul ăla. M-a învățat să dăruiesc frumosul pe care eu îl văd și altora, să nu-l țin doar pentru mine. Și atunci spun, băi, nu știu, n-am nicio idee. Uită-te, pune-ți și inspiră-te. Nu e nicio rușine să te inspiri de la alții. Și așa a apărut România mea. Sunt imagini absolut superbe și am văzut din foarte multe zone din țară, nu da, doar din Vâlcea. Da, călătorim mult. Vâlcea e așa, cum să vă spun eu, are un potențial fotografic uriaș. Deci e de o frumusețe de nedescris. Am tot spus și o să o spun mereu, cred că singurul județ care depășește Vâlcea la potențialul fotografic este județul Hunedoara. În rest... Puține județe oferă atât de multe peisaje superbe. Puține județe. Pentru anul viitor, Cătălin are o singură dorință: să poată edita un album cu fotografii din întreaga Românie. A sperat că albumul să vadă lumina tiparului în 2018, înainte de Ziua Națională a României, dar nu a avut fondurile necesare și a fost nevoit să abandoneze ideea. Oboistul Valentin Ghiță pe scena Filarmonicii Ion Dumitrescu. Luni seara, cunoscutul muzician a încântat publicul meloman din Râmnicu-Vâlcea cu teme din filme celebre precum Pirații din Caraibe, Mizerabilii, Anonimul Venețian sau Fantoma de la Operă, aceasta din urmă fiind una dintre cele mai de succes producții muzicale din toate timpurile. Pentru căldura cu care melomanii au apreciat concertul oferit de membrii Filarmonicii Vâlcene, maestrul Matei Corvin, director, fondator și dirijor al Cape Town Orchestra din Africa de Sud, a oferit un bis la cererea ascultătorilor prezenți în număr mare în sala la Hovari. La cererea dumneavoastră, puteți să facem un bis. Ce ați vrea să ascultați? Pirați! Pirați! Thank you.
Melomanii vâlcenii sunt așteptați și mâine, 23 ianuarie, la Filarmonica Ion Dumitrescu pentru a sărbători împlinirea a 160 de ani de la unirea Principatelor Române, alături de corala Academica Eufonia. Îmi face o deosebită plăcere să invit iubitorii muzicii corale românești, miercuri, 23 ianuarie, orele 19, în sala Filarmonicii, unde corul Eufonia, cu un repertoriu foarte atractiv, va sărbători împreună cu dumneavoastră, cu publicul, 160 de ani de la Unirea Principatelor Române. Așadar, vă așteptăm miercuri, 23 ianuarie, în sala Filarmonicii pentru a celebra împreună Mica Unire. Din programul serii nu vor lipsi cântecele patriotice și operele unor compozitori celebri, cum ar fi Ion Vidu, Ciprian Porumbescu, precum și piese în prima audiție. Astăzi se dispută o nouă etapă din campionatul național de handbal al juniorelor 2, pugăsit de la Sala Traian. Aici unde Chimia Râmnicu Vâlcea, formație situată pe locul al doilea în seria a 5-a, primește vizita ocupantei poziției a 4-a, LPS Slatina, într-o partidă contând pentru etapa cu numărul 12 a 5-a returului. În partida din tur, vâlcencele s-au impus în deplasare la Slatina cu 28-20. Pregătite de antrenoarele Nicoleta Lazăr și Daniela Vălean, chimistele în echipament negru au deschis scorul prin Ioana Mălina Petrescu. Oaspetele au ratat egalarea la un 7 metri atunci când Violeta Drăghici a trimis în bară, dar puțin mai târziu aceeași jucătoare a înscris pentru 1-1. Formația gazdă a preluat din nou conducerea, de această dată prin Ioana Glodeanu, și s-a distanțat la două lungimi după ce Diana Dincă a înscris din poziție incomodă. La cealaltă poartă, Maria Dumitriu a respins o minge expediată de Pașcu, a urmat o pasă perfectă preluată la fel de bine de Gabriela Țucu, autoarea golului 4 al chimistelor. Violeta Drăghici a redus din handicap, după care Diana Dincă a refăcut avansul de 3 goluri. Pentru Slatina a urmat golul înscris de Georgiana Jilavu, iar pentru gazde Ioana Mălina Petrescu a avut șansa unei noi desprinderi, dar ocazia a fost irosită în situație de 1-1 cu portarul advers. Aceeași jucătoare și-a răscumpărat greșeala în urma unui eurogol care le-a adus pe chimiste din nou la 3 lungimi. O nouă intervenție bună a Mariei Dumitriu, urmată de lansarea aceleiași Ioana Glodeanu, a adus golul de 7-3. Aruncare de la 7 metri pentru gazde, Diana Dincă a trimis mai întâi în transversală, dar a rămas atentă și Vâlcea s-a desprins la 5 goluri. Violeta Drăghici a înscris de 2 ori și Slatina a redus din handicap, dar Diana Dumitru și apoi Andreea Ilincă au refăcut avansul. Luiza Scarlat și-a readus echipa la 4 goluri, după care Diana Dumitru, Angela Pârvulescu de 2 ori și Alexandra Dina le-au dus pe vâlcence la un avans de 8 goluri, 14-6. Violeta Drăghici a înscris golul 7 al oaspetelor, dar până la pauză au urmat 5 goluri consecutive în contul chimistelor, înscrise de Angela Pârvulescu, Andreea Ailincăi de 3 ori și Georgiana Bărboi, care a stabilit rezultatul reprizei 19-7.
Actul secund a aparținut de o manieră categorică echipei din Slatina, care a câștigat repriza cu un avans de 8 goluri. Noroc cu ecartul mult mai mare pe care chimistele și l-au asigurat la pauză, astfel că echipa vâlceană s-a impus în cele din urmă cu 33-29. Victorie în primul meci din acest an, cum a fost pentru tine jocul de azi? În primul rând ne bucurăm pentru că a fost primul meci de acest an, am început anul cu bine, sperăm ca tot anul să ne meargă bine în continuare, vrem să ajungem la turneul final. A fost un meci destul de ușor, trebuia tratat cu mai multă seriozitate, însă încercăm să evoluăm mai mult de la meci la meci. Ce ne poți spune despre meciul de azi? A fost un meci destul de reușit pentru noi, ne bucurăm că am câștigat și acum ne concentrăm pe ce urmează. Turneul valoare, semifinal și final. Consider că am jucat doar o repriză. În a doua repriză ne-am lăsat toate, ne-am lăsat duse de vala, am crezut că meciul este deja câștigat și se vede că diferența s-a micșorat drastic. Dar pe parcurs sper să îndreptăm această greșeală. Câteva concluzii despre meciul de azi. Nu a fost atât de ușor cum ne-am așteptat. Am mai jucat cu ele și în tur. Sperăm să mergem mai departe cu cât mai multe victorii. A fost un meci bun, se putea și mai bine. La început am jucat bine, spre final ne-am mai lăsat puțin. A fost un meci bun. A fost un meci ușor, e o echipă ușoară, dar n-am făcut singură meciul mai greu. Puteam să câștigăm cu mai mult, dar ne-am dat bătute prin primele minute. Nu am încercat să câștigăm din prima. Ne așteptam să fie un meci foarte ușor, de aceea ne-am și lăsat pe în cealaltă de-a doua repriză. Am reușit să câștigăm, se pare că din nefericire golaverajul a fost destul de mic și așteptăm următorul meci cu nerăbdare. La mijlocul săptămânii viitoare, chimistele se vor deplasa în Bănie. Urmează meciul cu Craiova. Da, sper că vom avea un meci mai bun, că vom fi mai concentrate și că numărul de goluri va fi mult mai mare pentru noi, nu pentru ele. Este penultimul meci din grupe, sperăm să facem o impresie bună, jucăm la ele acasă. Nu vrem să ne lăsăm garda jos. Sperăm să avem o victorie cât mai frumoasă și cu cât mai multe goluri. Eu cred că vom juca mult mai bine decât astăzi, că o să fim o echipă și că o să dăm multe goluri. Sperăm că acest meci va fi un meci mai ușor și vom câștiga cu mai mult decât le-am bătut aici. În etapa următoare, chimistele vor juca în deplasare la penultima clasată CSS Craiova. Atât de la Sala Traian pentru Sport TV Vâlcea 1, Diana Daconescu și Paul Mocanu. Astăzi vom asista la un nou joc din Liga Florilor la handbal feminin. Bun găsit de la Sala Traian. Aici unde, în cadrul ultimei etape din tur, SCM Râmnicu-Vâlcea este hotărâtă să obțină cea de-a 12-a victorie consecutivă, de această dată împotriva ocupantei poziției anua Gloria Bistrița. În urmă cu 22 de ore, fotoliul de lider a fost preluat de campioana CSM București, dar oltencele pot reveni în fruntea clasamentului după o victorie sau chiar un egal în această seară. Întâlnirea va fi condusă de cuplul bucureștean Teodor Șerb Andrei Vasilescu. Se pare că antrenorul Florentin Pera și elevele sale au simțit ceva presiune, ținând cont de faptul că Vâlcea coborâse pe poziția a doua în clasament, fapt dovedit cel puțin în primele minute ale jocului. Chiar dacă Irina Glibco a deschis scorul pentru formația gazdă, Daniela Rațiu a restabilit egalitatea, Rodriguez a înscris pentru 1-2, după care Laura Pristăvița și-a trecut în cont două reușite consecutive și oaspetele s-au dus la trei lungimi. Timpul de odihnă solicitat de Pera a avut efect, și asta pentru că Raluca Băcăuanu și Marta Lopez Herrero și-au apropiat echipa la un singur gol. A marcat din nou Pristăvița, după care Irina Glibco și Alicia Fernandez aveau să restabilească egalitatea la 5. Elena Paraschiv a marcat golul 6 al oaspetelor, la fel ca Samara da Silva pentru Oltence. La aruncarea de la 7 metri executată de Silvia Sabo, Diana Ciucă s-a dovedit din nou arma secretă, dar Bistrița avea să preia din nou conducerea. Samara da Silva a inversat situația de pe
pe tabelă, pentru că a înscris consecutiv două goluri. O aruncare de la 7 metri, transformată de Irina Glibco, urmată de reușita pe care și-a trecut-o în cont Marta Lopez Herrero, au dus Vâlcea la 3 lungimi, 10-7. La un nou 7 metri pentru oaspete, nici experimentata Valentina Elisei Ardean nu a avut succes în fața Dianei Ciucă. După ce Maria Rodriguez a redus din handicap, a venit rândul Iuliei Dumansca să închidă perfect poarta la acțiunea Nicoletei Dincă. Aceeași jucătoare avea să înscrie până la urmă și să își apropie echipa la un singur gol, dar rezultatul pauzei a fost stabilit de Raluca Băcăoanu, care a marcat pentru 11-9. În debutul actului secund, Maria Rodriguez a redus diferența, Samara da Silva a dublat-o din nou, Iulia Dumansca a menținut-o, după care Irina Glibco a transformat un 7 metri pentru 13-10. Golul 11 al Bistriței a fost înscris de Valentina Ardean Elisei, dar Marta Lopez Herrero și apoi Irina Glibco au făcut ca Vâlcea să se desprindă la 4 goluri în minutul 36 și se părea că lucrurile intră în normal. Facem un salt de 5 minute atunci când gazdele s-au distanțat la 5 lungimi după golul înscris de Raluca Băcăoanu. Cu 8 minute înainte de final, trasorul lansat de Irina Glibco a făcut ca oltencele să se distanțeze la 6 goluri. În minutul 58 și 30 de secunde, Raluca Băcăoanu a mărit ecartul gazdelor la 7 lungimi, dar ultimele două reușite au aparținut oaspetelor. Ardean și-a trecut în cont consecutiv două goluri care au stabilit rezultatul final. SCM Râmnicu Vâlcea, Gloria Bistrița 28-23 și oltencele revin în fruntea clasamentului. Cam ceva emoții în începutul de meci. Rareori am văzut Vâlcea în acest sezon să-l determine pe Florentin Pera să ceară time-out în minutul 8:40. Da, așa este. E bine că a fost benefic acel time-out și din acel moment am revenit în joc, am preluat treptat conducerea și cred eu că echipa noastră a fost mai bună astăzi. Am avut treptat 3, 4, 5 goluri, chiar am ajuns la 7 goluri, ceea ce spune totul despre forma echipei noastre, care treptat de la meci la meci joacă din ce în ce mai bine și Doamne ajută, așa cum am încheiat turul de campionat cu maxim de puncte, cu un trofeu câștigat, să mergem pe aceeași linie, să avem aceeași constanță și consistență în joc. Mai sunt multe aspecte de pus la punct. Este început de an, sper să creștem de la meci la meci, calitatea jocului să fie din ce în ce mai bună și în așa fel încât atunci când vor veni meciurile de foc, să zic așa, și bineînțeles meciul cu CSM București, să fim în cea mai bună formă sportivă pentru a spera la un titlu pe care puțin înainte de acest sezon se gândea că poate să ajungă la Vâlcea. Eu cred în lucrul ăsta și fetele sunt convins că luptă pentru a produce surpriza. Noi nu avem nimic de pierdut, nu este nicio presiune pe noi. CSM București are presiunea la fiecare meci. E o echipă cu un buget foarte mare, cu jucătoare de care au an de an obiectiv Final Four-ul Ligii Campionilor, însă noi suntem o echipă nou formată, să zic așa, cu pretenții mai mici decât ale CSM-ului, dar cu suflet mare și sper din toată inima să avem cu ajutorul Dumnezeu cât mai multe victorii și de ce nu în 13 martie, atunci când vor juca cu CSM București, să fie sala arhi plină și să aducem o bucurie mare propriilor suporteri. Sala va fi cu certitudine plină, însă ceea ce am remarcat și cred că un tehnician de valoare a dumneavoastră simte mult mai bine, de când sunteți acolo sus în vârf, parcă fiecare își dorește să vă bată și meciurile sunt din ce în ce mai dificile. Așa este, aveți dreptate. După cum bine ați văzut, Bistrița a pierdut pe teren propriu și a venit la noi și ați vândut foarte scump pielea. Au luptat cu multă ardoare, le felicit că au făcut tot ce a depins de ele pentru a obține un rezultat bun la Vâlcea. Bistrița e o echipă care în deplasare joacă mai bine decât pe teren propriu. Au câștigat câteva meciuri importante pentru ele, chiar la Craiova acasă. Ne așteptam la o replică bună din partea lor, însă e bine când se termine cu bine, felicit fetele pentru atitudine, pentru dorință, pentru faptul că nu au renunțat, pentru drzenia din faza de apărare în repriza a doua. Eu cred că treptat urcăm și în faza de apărare și ăsta e un lucru pozitiv pentru noi. Cum bine știți, până la acest meci am fost una dintre echipele sau echipa cu cea mai bună defensivă din România. Sper să reușim să... Și... Da, într-adevăr, Ciucă cred că deja a băgat
frica în toate jucătoarele care aruncă la 7 metri. Meci de meci apără minim 2-3 aruncări de la 7 metri. S-ar putea să fie un avantaj pentru noi acest lucru, pentru că sunt momente psihologice care poate să ajute enorm de mult echipa și în momentele grele. E bine că echipa crește de la meci la meci, e bine că am reușit să legăm 11 victorii din 11 meciuri, de asemenea că avem un trofeu câștigat, toate lucrurile astea ne dau încredere, este foarte important să rămânem modești, să muncim cât mai mult, să încercăm să remediem din greșelile pe care le avem și să urcăm de la antrenament la antrenament, de la meci la meci, în așa fel încât să ajungem în momentul în care ne luptăm pentru a produce marea surpriză. În prima etapă din retur, programată duminică 27 ianuarie, vâlcencele vor juca tot pe teren propriu, aici unde vor primi vizita Gloriei Buzău, într-o partidă transmisă în direct la TVR1, începând cu ora 17:30. Atât de la Sala Traian, pentru Sport TV Vâlcea 1, Diana Daconescu și Paul Mocanu. Anul 2019 aduce un nou proiect pentru pilotul român Petru Florescu în automobilismul mondial. După ce anul trecut a parafat 15 curse în Formula 3 pentru teamul britanic Fortec Motorsport, noul sezon l-a găsit deja luând startul în Toyota Racing Series, cea mai renumită competiție de monoposturi care se derulează în Noua Zeelandă. Noua sa echipă, MTech Motorsport, este din Australia, țară din care provin și colegii săi, Jackson Wallace și Callan Williams, quartetul fiind completat de japonezul Kazuto Kotaka. Întrecerea a aliniat la start 16 concurenți. Se derulează pe parcursul a 5 etape, a câte 3 curse fiecare, iar prima rundă s-a consumat deja pe circuitul Highlands Motorsport Park din Cromwell. La prima acomodare cu noul monopost, Petru Florescu a parafat cu bine 2 dintre cele 3 curse, încheiate pe locurile 12, respectiv 10, și a acumulat primele 61 de puncte. În fiecare weekend care urmează sunt programate următoarele 4 etape, astfel că runda decisivă a Grand Prix-ului din Noua Zeelandă se va consuma în perioada 7-10 februarie pe circuitul Chris Amon din Fielding.